Dacă ai muncit la tine an după an, prin terapie, prin introspecție, prin orice formă de cunoaștere de sine și simți că ceva esențial a rămas totuși neacoperit, e posibil ca ceea ce lipsește să nu fie o altă tehnică sau o nouă metodă. Dacă e un lucru pe care l-am învățat în 25 de ani de practică, dar și în propria mea dezvoltare ca om, acesta este. Psihologia fără artă este mai slabă, iar arta fără autoexplorare îți vorbește doar pe jumătate. Astăzi vă arăt ce se pierde când separăm arta de psihologie, dar și ce devine posibil când le aducem împreună. Ești la A trăi ca și cum ai ști, un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie, pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Astăzi încep cu un exemplu din practica mea. Mihai are 54 de ani și a supraviețuit unui infart miocardic. Este un caz norocos în mai multe feluri. S-a reabilitat fizic exemplar, a integrat în viața sa toate indicațiile medicale de aderență și de stil de viață și a beneficiat și de sprijin psihologic specializat în clinica în care a fost tratat. Ceva pe care, din păcate, majoritatea românilor îl găsesc rar sau deloc în sistemul de sănătate. Și totuși, ceva nu merge bine. Infarctul i-a ridicat întrebări mai largi, existențiale, legate de sensul vieții și de imprevizibilitatea viitorului. Psihologia reparatorie pe care a primit-o a făcut tot ce putea face în acel cadru clinic. Pacientul este bine, omul încă suferă. Suferința lui Mihai este de alt ordin și spre acel ordin ne îndreptăm în episodul de azi. Îl deschid, cum îmi place să fac, cu poveștile unor oameni sau personaje care ne exemplifică această călătorie. Și începem cu poveștile care îți vor arăta 3 moduri de raportare la artă și felul în care acestea îți pot afecta viața. Te duc mai întâi în Londra anului 1826. John Stuart Mill are 20 de ani și e cel mai bine educat tânăr al epocii sale. Tatălui, filozoful James Mill, concepuse pentru fiul lui un program de studiu sistematic care a început cu greaca la 3 ani, a continuat cu latină, logică, economie politică, istorie, matematică, totul cu o rigoare pe care nimeni altcineva din secolul al XIX-lea nu o aplicase unui copil. Rezultatul, evident, era spectaculos. Mill Junior era, din punct de vedere intelectual, un om complet. Și totuși, la 20 de ani, s-a găsit într-o stare de neînțeles. A descris mai târziu în autobiografia sa o stare de amorțeală totală, incapacitatea de a simți bucurie sau de a găsi sens în munca lui, imposibilitatea de a se conecta la ceva mai mare decât argumentele logice pe care se deprinsese atât de bine să le formuleze cu atâta precizie. Dacă te gândești că secretul salvării lui a fost filozofia sau religia sau vreun sistem intelectual care i s-a potrivit, dă-mi voie să-ți spun că răspunsul te va surprinde. Ceea ce l-a salvat a fost poezia lui Wordsworth, arta care a atins o parte din viața lui interioară pe care rațiunea, etica, morala, filosofia nu reușiseră să o dezvolte. John Stuart Mill a citit poemele lui Wordsworth, versuri despre natură, despre bucuria simplă a existenței, despre legătura dintre om și lumea senzorială. Citea, de exemplu, versuri din Singur ca norul rătăceam. Am să ți le citesc și eu. Ce bucuros e un poet când vede un peisaj frumos. Și n-am știut când am privit că sufletul s-a îmbogățit. Și adesea, stând pe canapea, trândav sau meditând tihnit, le văd sclipind în sinea mea
și sunt extrem de fericit, iar inima, în blând balans, narcisele le ia la dans. Mill a descris mai târziu că poezia i-a dat acces la ceva ce rațiunea nu-i oferise niciodată. Simțul că viața poate fi simțită, trăită, nu doar analizată, că există în interior ceva care merită atenție. Iată ce scria tânărul filosof în caietele sale. Ceea ce a făcut din poemele lui Wordsworth un leac pentru starea mea era că ele exprimau nu doar frumusețe exterioară, ci stări de simțire și gândire colorate de simțire. Ajunsesem să cred că educația mea eșuase în formarea acestor sentimente cu o forță suficientă pentru a rezista influenței dizolvante a analizei. În timp ce întregul parcurs al cultivării mele intelectuale făcuse din analiza prematură și precoce un obicei înrădăcinat al minții mele. Dacă am putea numi sau identifica mai clar această formă de limitare despre care notează Mill, constatăm din confesiunile lui că ea se referă la o educație care era sortită eșecului nu academic, ci sufletesc. Atunci când structura intelectuală, oricât de vastă și de riguroasă ar fi, se extinde în detrimentul capacității de a accesa propria viață interioară. Prin urmare, arta poate mijloci reconectarea cu sufletul. Este evident, nu-i așa? Căci Mill nu suferea pentru că nu avea informații sau pentru că nu putea să se autoanalizeze, ci aflăm că suferința sa venea dintr-un deficit de contact emoțional cu sine. Acesta este un mod în care arta ne poate afecta felul în care trăim. Arta ca poartă către suflet. Hai să vedem și altă fațetă a acestei idei. Uite, există o situație aproape ironică pe care o văd uneori în activitatea mea și pe care o menționez pentru că știu că unii dintre voi o vor recunoaște. Oamenii cei mai culți, cei mai familiarizați cu arta, cu literatura, pot folosi tocmai această familiaritate pentru a evita contactul cu ei înșiși. Ei știu să numească cu precizie ceea ce simt și prin această numire exactă, estetică, reușesc să mențină distanța. În acest fel, arta nu îi schimbă, nu îi ajută să se înțeleagă, ci îi protejează exact de acest demers dureros. Această observație mă duce cu gândul la ceva ce descria filosoful Kierkegaard, deși ceea ce văd eu în realitate e mai degrabă o fațetă a ideii lui, nu ilustrarea completă a portretului descris de filosof. El descria existența estetică, acel mod de a fi în lume în care omul trăiește prin impresii, prin intensitate, prin noutate, colecționând mereu experiențe și evitând tot ce presupune angajament real și adâncime. Arhetipul pe care îl alegea pentru a ilustra această condiție era Don Juan. Un Don Juan ca tipar existențial sau ca mod de raportare la lume. Noi îl cunoaștem pe Don Juan ca pe cuceritorul romantic din lucrările artistice, dar filosoful îl dă ca model de structură existențială, adică omul care trece de la o experiență la alta ca într-o cursă continuă care nu tolerează adâncimea. Una în care fiecare cucerire nouă promite plenitudinea pe care precedenta nu a oferit-o. Putem numi acest mod de a trăi o fugă, iar această fugă produce în cele din urmă un gol pe care nicio experiență nouă nu-l poate umple. Și ce legătură are arta cu asta? În mod paradoxal, și consumul de artă poate deveni vehiculul perfect al acestei fugi. Omul care transformă orice trăire în material estetic înainte ca acesta să-l poată atinge cu adevărat, exact asta face.
E un fel de Don Juan cu o bibliotecă uriașă și cu abonament la operă, ca să spun așa. Cred că biografia lui Oscar Wilde ilustrează această stare într-un mod destul de fidel modelului, cel puțin în prima parte a vieții lui, până când el ajunge la închisoare și viața lui ia o turnură tragică. Până la 40 de ani, când îi se schimbă viața, Oscar era genialul boem londonez prin excelență. Strălucitor, scandalos, spectaculos, faimos pentru ținutele sale, pentru florile de crin pe care le purta ostentativ, chiar demonstrativ, pentru inteligența lui sarcastică și pentru aforismele șlefuite la perfecțiune. Din opera lui ieșeau la lumină convingerile lui despre frumusețe ca valoare supremă și despre artă ca scop în sine. Stilul acesta de viață era intens, agitat, foarte vizibil și tocmai această intensitate era fuga lui de ceva mai adânc. El însuși a recunoscut asta, dar nu la momentul trăirii, ci mai târziu din celulă, privind înapoi spre toată viața de dinainte de închisoare. În De Profundis scria, și am să citez: Am ocolit suferința și durerea de orice fel. Am hotărât să le ignor, să le tratez drept forme de imperfecțiune. Nu aveau loc în filosofia mea. Și în altă parte, cu o imagine ca un aforism, el notează: Am aruncat perla sufletului meu într-o cupă de vin. Acesta a fost Wilde din tinerețe, până la momentul închisorii, un fel de Don Juan al trăirilor artistice fără angajament. De acolo este o altă poveste, una pe care o vom regăsi mai târziu în acest episod. Iată deci al doilea exemplu. Arta ca o distragere, ca o beție care te ține departe de orice suferință. Al treilea tip de dezechilibru este cel pe care, sigur, îl veți recunoaște și voi. Și literatura i-a creat un portret complet în personajul Walter Faber, protagonistul din romanul lui Max Frisch, Homo Faber, publicat în 1957. Poate vă amintiți de Max Frisch? Am vorbit despre relația lui cu Ingeborg Bachmann în episodul despre iubire și libertate. Acum apelăm la el în calitate de scriitor care ne prezintă un personaj interesant. Nu contează dacă ați citit sau nu romanul. Am să vă spun portretul lui Homo Faber. Faber este inginer. Este omul tehnic prin excelență, competent, metodic, care trăiește în lumea cauzalităților mecanice și a probabilităților statistice. Chiar el se descrie așa: Eu mă conduc după rațiune. Nu sunt nici baptist, nici spiritist. Eu sunt un tip care trăiește cu picioarele pe pământ. Faber este pasionat de cibernetică și de mașinile de calcul, care nu au sentimente și nu știu ce e teama, nici speranța, care oricum nu fac decât să stânjenească. Sau, cum spune el, lucrează pur și simplu după logica probabilității. De aceea afirm, robotul distinge mai bine decât omul. El știe mai multe despre viitor decât noi pentru că îl află prin calcul. Nu face speculații și nu visează. Și nu se poate înșela. Robotul nu are nevoie de presimțiri. Protagonistul consideră arta, literatura, muzica drept ornamente inutile pentru oameni care nu au curajul să trăiască în lumea reală a faptelor, a calculelor și a cauzalităților. Există un moment în roman unde Hana, femeia care îl cunoaște cel mai bine și cu care el are un copil, îi spune că refuzul artei, printre altele, este tertipul lui de a organiza lumea și de a o transforma într-un set de probleme tehnice rezolvabile, eliminând tot ce nu poate fi calculat, eliminând tot ceea ce este ambigu sau diferit de obișnuit. Faber cred că are un portret recognoscibil și într-un cabinet psihologic
Pentru că sunt oameni care vin cu probleme precise și cărora vor să li se găsească soluții specifice, care se simt tare inconfortabil cu întrebări la care există răspunsuri ambigue, ei preferând mereu un plan de acțiune în detrimentul oricărei explorări a trăirii. Iată deci cele trei figuri de până acum. Recapitulăm rapid. John Stuart Mill, Oscar Wilde și Homo Faber. Toți trei ilustrează trei moduri în care raportul cu arta poate deveni deficitar. În primul caz, este vorba de educație, care a inclus arta numai prin filtru intelectual inițial. În al doilea caz, este vorba despre artă folosită ca substituție a vieții trăite. Și în al treilea caz este vorba de refuzul conștient al artei ca formă de viață în nesiguranță și preferința pentru un viitor controlabil. Toți cei trei despre care am vorbit au ajuns prin căi diferite la o limită la un moment dat, pe care capacitățile lor dominante sau hiperdezvoltate nu o puteau traversa singure. Deși de acolo ar fi avut nevoie de ceva diferit decât de ceea ce făceau în mod obișnuit. Ne-am uitat deci la artă, iar la început v-am promis că ne vom uita la diada artă-psihologie. Înainte de a intra în partea despre psihologie, simt nevoia să aduc o clarificare, pentru că episodul de azi ar putea fi interpretat altfel decât intenționez fără această precizare. Psihologia reparatorie, de exemplu, terapia cognitiv-comportamentală, psihologia sănătății, consilierea de criză, terapiile de scurtă durată. Ei bine, psihologia aceasta pe care o numim generic reparatorie este reală, valoroasă, în anumite contexte pentru care ea a fost construită și adesea este salvatoare. Am practicat psihologia sănătății o bună parte din cariera mea și știu direct ce înseamnă să ajuți pe cineva care are un diagnostic clar, validat de criterii clinice de afecțiune mentală sau de boală fizică cronică și care are nevoie de sprijin pentru a se adapta la noua viață, în așa fel încât să îi permită să se îngrijească și să-și prelungească viața cu ani buni. Instrumentele din aceste tipuri de terapii sau de abordări psihologice funcționează și au o logică internă care și-a dovedit utilitatea. Dar aceste instrumente au fost construite pentru un anumit tip de problemă. Problemele acestea pe care le putem defini, măsura, lista prin simptome, modifica și rezolva oarecum. Prin urmare, ele operează cu o eficiență deosebită acolo unde există un simptom identificabil, pentru că cu simptomul se potrivește o strategie de intervenție și se poate dovedi îmbunătățirea prin anumite criterii. Tocmai această eficiență le marchează inevitabil granița. Adică acolo unde viața nu mai are simptome identificabile, ci doar întrebări fundamentale. Rollo-May, pe care îl consider unul dintre cei mai lucizi gânditori pe care i-a produs psihologia americană, observa cu îngrijorare în scrierile sale din anii 50 și 60 că psihologia postbelică americană eliminase din practica clinică întreaga zona a întrebărilor existențiale, adică moartea, sensul, libertatea și singurătatea sau izolarea. Și o făcea fie ignorându-le de-a dreptul, fie tratându-le ca pe simptome de gestionat. Iar ele continuau să existe ca realități pe care le trăim. Această eliminare sau simplificare, spunea May, nu rezolvă problema. O mută în altă cameră și o încuie. Pentru o vreme, mai lungă sau mai scurtă, dar nu pentru totdeauna. Și ce rămâne în camera încuiată?
Tocmai ceea ce devine cel mai important după 50 de ani. Cum trăiești cu un corp care a arătat că e fragil? Cum găsești sens după ce identitățile pe care le-ai construit zeci de ani se schimbă sau dispar? De exemplu, se schimbă fundamental rolul tău de părinte când treci de la rolul de părinte de copil la rolul de părinte de adult. Sau cum faci pace cu trecutul și în același timp cu timpul care ți-a mai rămas. Acestea sunt întrebări existențiale, nu simptome clinice. Adică exact aspectele care îl deranjează pe Mihai, pacientul cu care am deschis episodul. Uite, îți mai dau un exemplu din activitatea mea. Să o numim pe pacienta aceasta Maria. Ea are 55 de ani și este o finanțistă respectată. Se mândrește cu faptul că până acum nu a fost niciodată internată și că a avut mereu o sănătate de fier. Când corpul îi dă primele semne că sănătatea ei de fier este în schimbare, ea află cu surprindere despre diagnosticul de diabet de tip 2 și de riscul ridicat pe care îl avea de neuropatie periferică și de boală cardiovasculară asociată. Tabloul clinic pe care eu, ca psiholog cu experiență în psihologia sănătății, îl pot recunoaște bine și pe care îl iau în serios. În ce privește managementul medical, Maria este un caz la care criteriile de succes sunt foarte clare. Glicemia controlată, dieta restructurată cu consecvență, mersul zilnic integrat în program, aderență la medicație impecabilă. Dacă atingem aceste obiective, diabetologul este mulțumit. Cardiologul este și el mulțumit. Iar eu, din perspectiva protocoalelor de psihologie a sănătății, voi fi bifat toate obiectivele pentru pacient. Și totuși, femeia Maria acuză la un moment dat insomnii. Când stai de vorbă cu ea, afli următoarea poveste. Ea spune, îmi este frică să adorm. Mă gândesc că poate nu mă mai trezesc sau poate mă trezesc paralizată sau poate sufăr un AVC în somn. Ei, acolo s-a schimbat ceva în conversația noastră, pentru că aceea nu mai era o anxietate legată strict de diabet. Nu mai era frica că va uita să-și ia tratamentul sau că nu-și va alege bine alimentele potrivite și va crește glicemia. Era ceva mai adânc. Prima ei confruntare reală cu propriul corp ca sursă de pericol, cu fragilitatea ca stare permanentă, cu moartea, dar nu ca idee abstractă pe care o știi teoretic, ci ca umbră care începe să se profileze în fiecare noapte. Corpul în care trăise fără să-i acorde atenție, corpul ei de fier, niciodată dus la spital, devenise brusc un spațiu în care nu se mai simțea în siguranță. Psihologia reparatorie făcuse în cazul ei tot ce putea face. Acum ar fi putut să continue adresând insomnia prin deprinderea de tehnici de vizualizare sau de meditație ghidată, pentru ca Maria să învețe să adoarmă iarăși. Dar chiar și cu acestea, întrebarea care rămânea era cum să trăiesc cu un corp care mi-a arătat că nu sunt de fier? Cum să accept în narațiunea vieții mele, în povestea vieții mele, o fragilitate care nu o să dispară de acum încolo? Toate aceste lucruri cer de la psiholog altceva decât un șir de tehnici. Cer un limbaj diferit, un tip diferit de interacțiune, de acompaniere, o prezență care știe să stea lângă întrebarea la care nu există răspuns definitiv. Aici, mandatul psihologiei reparatorii își simte limitele. Voi spune acum ceva care poate părea la prima vedere speculativ, dar pe care viața mi l-a confirmat repetat. Arta operează în același registru cu întrebările existențiale fundamentale. Și tocmai de aceea poate oferi ceva
ce psihologia reparatorie, prin construcția ei, poate mai puțin. De exemplu, marele pictor Mark Rothko, ale cărui tablouri sunt atât de neobișnuite pentru că par a fi doar forme geometrice de culoare intensă, își explică astfel picturile. Nu sunt abstracționist și nu mă interesează relațiile de culoare sau formă sau orice altceva. Mă interesează doar să exprim emoțiile umane fundamentale. Tragedia, extazul, destinul. Și faptul că mulți oameni plâng în fața tablourilor mele arată că reușesc să le comunic. Și în alt loc declara: crezi că tablourile mele sunt calme ca niște ferestre într-o catedrală? Privește din nou. Sunt cel mai violent dintre toți pictorii americani. În spatele acelor culori se ascunde catastrofa finală. Catastrofa finală, care pentru mulți oameni este desigur moartea. Știu că poate sună speculativ. Adică, ce vrei să spui? Că arta rezolvă frica de moarte? Că elimină ambiguitatea? Că îmi dă răspunsuri clare la întrebările despre sens? Răspunsul este mai nuanțat decât un simplu da sau nu. Arta face ceva diferit și pentru anumite situații cred eu că mai profund. Ea dă formă întrebărilor fără răspuns și le universalizează, le normalizează. Spune în imagini și cuvinte că nu ești singur sau singură pe lume și că experiențele tale nu sunt accidentale. Cumva îți deschide ochii către posibilități care nu sunt sfaturi, ci emoții care te reorganizează din interior. Ce poate să-i ofere Mariei arta alături de psihologie? Nu e suficientă o recomandare de a merge la muzeu ca activitate de relaxare sau una de a lua o cameră foto și a începe să facă fotografii artistice sau să-și cumpere o trusă de pictat ca să aibă și ea o preocupare artistică. Maria, dacă se scufundă în tipul de artă care îi vorbește ei, poate descoperi la nivel experiențial niște trăiri care nu se pot transmite ca prescripție. Prin arta care îi mișcă sufletul, Maria obține singură o dovadă că există oameni care au trăit exact frici de tipul celei pe care o simte ea și care au transformat acele frici în forme pe care le admirăm și azi și în care imaginile din sufletul ei se pot recunoaște. Există, de exemplu, litografiile lui Odilon Redon, cu niște ochi plutind în spațiu, fără corp, fără ancore. Redon a petrecut 3 decenii pictând exclusiv în cărbune sau în creion negru, pentru că negrul era singurul registru care ilustra istoria lui, marcată de abandon, de boală, de nesiguranță. În acel ochi singular, plutind în spațiu, îți poți recunoaște propria singurătate și teamă, care sunt nedefinite, dar în ele le recunoști în mai mare măsură decât în rezultatele unor testări psihologice. Frica Mariei. Poate că nu are încă un nume precis, dar inconștient ea are o imagine. Iar Redon, lucrând cu proprii demoni, fără să știe, dă o formă vizuală și stărilor interioare ale unei persoane care trăiește sute de ani după el și cu care nu se întâlnește niciodată. Cineva ca Maria. Sau ea se poate îndrepta către pictorul Eduard Munch, care după o criză severă de sănătate suferea și el de insomnii și s-a pictat pe sine noaptea în halat, rătăcind prin camera lui întunecată, incapabil să doarmă. Acest tablou, aparent lipsit de dramă, e un tablou liniștit și recognoscibil despre singurătatea lui. Maria, care se teme să adoarmă, poate găsi în el
ceva ce nicio descriere clinică nu îi poate oferi. Dovada că cineva a trăit repetat aceleași anxietăți și a găsit o formă pentru ele. Sau poate se îndreaptă spre un poem. M-am gândit să ilustrez asta printr-un poem pe care l-am descoperit de mult și de atunci îl recomand cu grijă numai oamenilor care cred că pot să-l primească. Acum însă risc să îl împărtășesc cu toată lumea. Se numește Revărsat de zori și a fost scris de poetul englez Philip Larkin. Nu am găsit până acum o traducere în limba română a acestui poem, așa că mi-am luat eu acest rol, gândindu-mă că este un poem foarte potrivit, ilustrativ pentru acest episod. Este un poem care veți vedea că atunci când îl voi citi, nu oferă consolare, nu ne dă un strop de optimism sau pansamente sufletești. Prin aceste versuri, cititorul care le explorează și care își dă timp să simtă ceea ce citește sau aude, de fapt stă în frică, exact acolo unde se află poate și Maria, și tu, și eu, la 4 dimineața. Iată poemul. Lucrez toată ziua și mă îmbăt pe jumătate noaptea. Mă trezesc la 4 în întunericul fără sunet și mă tot uit în gol. Treptat, marginile draperiilor se vor lumina. Până atunci, văd de fapt ce a fost mereu acolo. Neobosita moarte, azi cu o zi mai aproape, făcând orice gând imposibil în afară de cum și unde și când voi muri chiar eu. Interogație aridă. Și totuși, spaima de a muri și de a fi mort, împrospătată, izbucnește iar ca să mă prindă și să mă înspăimânte. Mintea mi se golește, e orbită, dar nu de remușcare, de binele nefăcut, de iubiri nedăruite, de timpul furat și irosit. Nu e nicio deznădejde pentru că unei vieți îi ia atât de mult timp să se ridice deasupra greșitelor ei începuturi. Sau poate că nici nu o face. Ci în contemplarea golului total, ce va dura etern, un garantat sfârșit spre care ne îndreptăm și în care pentru totdeauna ne vom pierde. Aici nu voi mai fi. Nicăieri nu voi mai fi. Și asta prea curând. Nimic nu-i mai îngrozitor, nimic nu-i mai adevărat. Această frică e una specială, pe care niciun truc nu o risipește. A încercat cândva religia, imens văl de moliros, creat ca să pretindă că nu există moarte. Și apoi sofismul care zice că o ființă rațională nu se poate teme de ceva ce nu va simți. E fals! Căci el nu vede că tocmai de asta noi ne temem. Să nu vedem, să n-auzim, să nu atingem sau să mirosim, să nu gândim, să nu iubim și cu nimic să nu ne mai unim. De forma de anestezie din care nimeni nu se mai trezește. Și astfel rămâne chiar la marginea vederii o pată mică și neclară, un tremur permanent care încetinește orice impuls până la nehotărâre. Multe nu o să se întâmple niciodată. Aceasta se va întâmpla. Și această realizare izbucnește în frică, care arde dacă ne prinde fără alți oameni sau fără băutură. Curajul la nimic nu folosește. Înseamnă doar pe alții
să nu-i sperii. A fi viteaz pe nimeni nu scutește de mormânt. Moartea e la fel și de te plângi și da confrunți. Încet lumina crește, camera formă prinde și stă acolo cum stă un simplu șifonier, ceea ce știm, ce am știut mereu. Știm că să scăpăm noi nu putem, dar să acceptăm tot nu putem. Unul din noi tot trebuie să cedeze. Iar între timp, telefoanele se ghemuiesc, gata să sune în birouri încuiate și lumea întreagă, nepăsătoare, complicată și de împrumut, să se trezească începe. Cerul e alb ca lutul, fără soare. Trebuie să lucrăm. Poștașii merg din casă în casă ca niște doctori. Larkin a scris un poem care, după cum ați simțit, nu ne oferă nicio ieșire. Povestea se termină exact în punctul de unde a început. O nouă zi începe, apare lumina dimineții, lumea începe să se pună iar în mișcare, telefoanele să se pregătească, să zbârnie, treaba care trebuie făcută se adună. Îmi place acest poem pentru onestitatea lui, pentru felul în care arată că frica despre care nu vorbim nu este curaj, ci un mod prin care încercăm să nu-i speriem și pe alții. Larkin ne oferă o oglindă. Ne spune că nu suntem singuri prin astfel de chinuri. Iată cum arta nu ne dă răspunsuri directe, ci indirecte. Pare că se conectează printr-un fir invizibil cu inconștientul nostru agitat, care are nevoie de imagini și de oglindire. Acesta este un poem pe care l-am ales, evident, pentru că rezonează cu mine, dar poate că pentru voi nu este potrivit. Sunt foarte curioasă pe voi ce operă de artă, ce carte, ce tablou, ce film, ce bucată muzicală v-a ajutat să înțelegeți ceva despre voi pe care nicio conversație nu reușise să-l clarifice anterior. Chiar m-ar interesa să știu în comentarii. Separarea pe care am descris-o astăzi, psihologia de o parte, arta de cealaltă, este o invenție modernă și este importantă înțelegerea acestui fapt pentru a nu o considera inevitabilă sau naturală. Ce exista înainte de această separare și cum făceau oamenii față marilor întrebări existențiale atunci când încă nu exista divanul lui Freud și nici clinica de sănătate mentală. Am să-ți dau câteva exemple care arată cum coexistau dimensiuni care astăzi sunt separate. Uite, de exemplu, tragedia greacă avea pe lângă funcția de spectacol și pe cea de terapie de grup la scară mare. Sofocle, Eschil, Euripide scriseseră piese care erau puse în scenă la Atena în fața a mii de cetățeni, cu subvenție publică pentru cei care nu-și permiteau intrarea. Cetățenii nu veneau la distracție, erau prezenți la un act transformativ. Catarsisul, adică purificarea emoțională prin frică și prin milă, pe care Aristotel îl descria în Poetica, nu era un efect secundar plăcut, dar era scopul spectacolului. Tragedia nu te distrează, nu te duci la ea cu mâncare și băutură în brațe, ești acolo pentru un act care doare și vindecă. Un alt exemplu este șamanul, figura care exista în aproape toate culturile arhaice și care era simultan vindecătorul, artistul, interpretul viselor și cel care păstra povestea comunității. Astăzi acestea ar fi 4 profesii separate: psiholog, medic, artist și scriitor. În acel context, ele erau una singură, pentru că nimeni nu concepea că ar putea fi altfel.
Iată cum arăta asta în practică. Am găsit într-o lucrare a antropologului Claude Lévi-Strauss felul în care a descris în detaliu practica unui șaman din Panama. Șamanul era chemat când o naștere devenea periculoasă și moașa nu mai putea face față singură. El nu administra substanțe pentru a trata direct durerea fizică a mamei. În schimb, cânta un cântec lung în care povestea pacientei era plasată într-un mit. Era o poveste cu un spirit pe nume Mu, cel care hrănește fătul și care îi capturează mamei sufletul. Iar în poveste, șamanul luptă alături de spiritele ajutătoare diverse pentru a elibera sufletul și a permite astfel nașterea. Durerea femeii, care pentru ea este haotică și fără sens, dezintegratoare, capătă prin această poveste deodată un loc în ordinea lumii. Are o cauză, un adversar și se întrezărește și o rezolvare posibilă, cu toate că nu e garantată, pentru că e vorba de o luptă. Levi Strauss observa că șamanul îi oferea femeii din comunitate un limbaj prin care ceea ce era de neexprimat devenea o formă. Durerea arbitrară devine astfel parte dintr-o narațiune inteligibilă și această transformare avea efecte reale, pe lângă cele simbolice. Noi, desigur, am câștigat enorm separând aceste roluri. Medicina modernă, psihologia, arta, au fiecare o precizie, o profunzime pe care șamanul poate că nu le avea sau le avea într-un mod diferit. Pe de altă parte, am pierdut ceva prin această separare. Poate că tocmai capacitatea aceasta de a pune suferința într-o poveste mai mare decât viața noastră și a familiei noastre. O poveste cosmologică despre cine suntem și despre locul nostru în lume. Asta este ceea ce încerc eu să reconstruiesc în felul meu prin aceste episoade. Pe lângă șaman și tragedia greacă, un rol asemănător îl avea și oracolul de la Delphi, acolo unde era inscripționată pe templu faimoasa propoziție "Cunoaște-te pe tine însuți". Astăzi, aceste cuvinte sunt un fel de sfat filozofic, un îndemn pe care îl rostim aproape automat, dar nu-l mai internalizăm. Dar grecii îl considerau ca o sarcină a vieții. Existența însăși cerea de la om acest demers. Am pregătit un episod separat despre rolul terapeutic al oracolului din Delphi, iar dacă vă interesează să ascultați detalii despre asta, îl găsiți în camera membrilor. Las linkul în descriere. Vreau să închei această secțiune cu ceva personal, pentru că simt că vă datorez transparență despre de ce fac ceea ce fac pe acest canal. Nu am creat psihologia vieții după 50 pentru că am considerat că oamenii care au trecut de o anumită vârstă au nevoie de psihologie explicată pe înțelesul lor. Am creat canalul pentru că am observat că oamenii din această etapă a vieții se confruntă cu întrebări la care psihologia singură nu are răspunsuri complete și că literatura, pictura, muzica, filosofia nu sunt decorațiuni culturale ale vieții, așa cum poate ne-am obișnuit să le considerăm, ci sunt instrumente reale de navigare existențială. Episoadele despre Redon și Matisse, despre curajul de a crea după vârsta de 50 de ani, sau episodul pe care îl pregătesc despre literatură ca formă de psihoterapie. Acestea nu sunt incursiuni culturale pe care le concep ca exercițiu intelectual. Acestea sunt psihologie în sensul cel mai complet al cuvântului.
știința sufletului uman, care nu a aparținut niciodată exclusiv laboratoarelor și cabinetelor. Lăsați-mă să fac un scurt rezumat al periplului nostru de astăzi. Am văzut cum John Stuart Mill a traversat o criză pe care educația lui ireproșabilă nu o putea rezolva. Și după ce a traversat-o, s-a simțit mai complet, reușind astfel să creeze una dintre cele mai remarcabile opere intelectuale ale secolului al XIX-lea. Eu cred că această criză și această reorientare spirituală care i-a urmat au adăugat la structura pe care o avusese el un strat mai adânc. Mill a înțeles prin poezie că viața interioară are nevoie de cultivare la fel de riguroasă ca gândirea logică și că această cultivare vine prin artă, nu prin acumularea nesfârșită de informații. El nota așa: nu am pierdut din vedere nici măcar o clipă acea parte a adevărului pe care o văzusem înainte, dar am crezut că avea consecințe care trebuiau corectate, adăugând altor tipuri de cultivare. Menținerea unui echilibru just între facultăți mi s-a părut acum de importanță primordială. Cultivarea sentimentelor a devenit unul dintre punctele cardinale ale credinței mele etice și filosofice. Ceea ce demonstrează astfel Mill este că natura umană nu este o mașinărie construită după un model și pusă să facă exact munca prescrisă, ci un copac care are nevoie să crească și să se dezvolte pe toate laturile, potrivit tendinței forțelor interioare, care îl fac o ființă vie. Pe alt traseu, Oscar Wilde a ajuns la autenticitate prin colaps, când a fost transformat de suferințele aproape dezumanizante din celulă. Și acolo arta i-a permis să scrie câteva dintre cele mai oneste pagini despre suferință și creștere pe care le-a produs literatura engleză. De Profundis poate fi recitit oricând. Oferă o consolare tragică cititorului. M-am gândit că ar fi potrivit să reproduc un citat dintr-una dintre scrisorile din volum. Dacă viața, așa cum este, va fi pentru mine o problemă, și eu sunt o problemă pentru viață, oamenii vor trebui să adopte față de mine o atitudine, să se gândească la ei și la mine. Singurii oameni în tovărășia cărora mi-ar plăcea acum să mă regăsesc sunt artiștii și toți cei care au suferit. Cei care știu ce înseamnă frumusețea și cei care știu ce înseamnă durerea. În afară de aceștia, nu mă interesează nimeni și nu mai cer nimic de la viață. Artiștii și cei care au suferit nu sunt întâmplător puși împreună de Oscar Wilde. Ei sunt uniți de fapt în aceleași trăiri. Am ajuns la finalul episodului și vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici. Dacă vreți să îmi susțineți munca din spatele acestor episoade, o puteți face alăturându-vă în camera membrilor, prietenilor de acolo sau prin oricare dintre căile pe care le las în descriere. Și mă ajută dacă trimiteți acest episod și altor persoane care au aceleași preocupări ca și noi. Până data viitoare, să lăsăm arta să ne însoțească în întrebările al căror răspuns nu-l putem afla altfel.